Gata? Da, ne aflăm la stupina profesorului Ursu, care este plasată în clipa asta într-o zonă superbă, o zonă muntoasă. Mai sus un pic de Moinești, zona se numește Petrosu. Am descoperit această colță, așa cum de sondă. Și îmi amintesc cu ani în urmă, cum la un moment dat, asta s-a întâmplat prin 90-91, scoteam miere aici, am prins mană și un coleg al meu, directorul Scheli, spune, zice: bă, dar ce așa neagră mierea ta? Dădeam mierea de mană, este foarte interesant, o miere de o calitate extraordinară, de 7 ori proprietățile unei miere de salcâm. Mult mai bună miere de mană. Exact în zona asta se întâmpla asta în 90-91, când eu aveam o stupină formată, să zicem, de vreo 15 familii, 20 de familii așa. Acum cât... Dar, din clipa asta, stupina conține 180 de familii, 60 pe fiecare vagon, ori 180 de familii în producție și care, să spunem, în momentul de față ne aflăm la o operație foarte importantă, operația aceea de extracții, și cu ocazia asta întâlnim foarte multe probleme în stupină. La momentul în care intru în vagon și mă apuc să încep să scot ramele, să încep să extrag, constat multe probleme. Bună oară, una din cele mai grave probleme este aceea în care matca dispare. Dispare din diverse motive. Și aveți o situație de asta în acest moment? Am în momentul ăsta o situație și chiar... Păi, haideți să o vedem. Să o vedem. Problema e foarte complicată. Iată că stupina este însoțită și de câteva roișoare. Aici am 4 nuclei cu mărci împerecheate și în momentul de față, la familia aceea pe care am găsit-o fără matcă și fără șanse de a se putea salva, dacă n-aș fi avut asta, dacă n-aș fi avut posibilitatea să intervin cu nucleul acesta nucleu de 3 rame, cu matca deja împerecheată, familia respectivă ajunge în stadiul acela de besmeticire, adică o albina. Asta este problema. Iată, vă spuneam că am 4 nuclei și fiecare nucleu pe 3 rame. Și acum rezolv treaba asta atât de simplu și ușor încât familia va continua să activeze foarte bine. Iată, să văd dacă găsesc și matca, să vă și arăt. Aici avem puiet. Eu am luat matca de pe așa, puiet frumos, o matcă care e acum formată, o matcă din schimb liniștit, nu este pe rama asta, ca să nu pierd mult timp. O să o și ducem în familii, deci mergem în vagon. Aici familii stau 30 pe parte și 30 pe parte. Riscul mare este că atunci când vin cu nucleul nou, matca să-mi fie omorâtă de către familia care se află aici în clipa asta în vagon. Însă am făcut o șmecherie foarte interesantă. Am golit cât s-a putut. E puțin albină, foarte puțină, pentru că el n-a avut cine să genereze chestia asta. Și am scos ramele cu miere, am găsit destulă miere aici, am dat la centrifugă și acum albina este foarte frământată să aranjeze celulele, să curățe celulele. Ea va pe nesimțite mai mult, duce lipsa mărcii. Și atunci eu sper de data asta, în loc să mai pun matca în cușcă, să mai fac niște lucruri de astea așa, sper să reușesc această mișcare să o reușesc din prima. Să aduceți niște rame cu puiet. Cu puiet și cu matca de acolo. Cu matca, da. Și să o accepte, să nu se întâmple
situația aceea în care mi-o omoară. De regulă o omoară, fiindcă e alt miros, altă situație. Da. Ia să vedem în conul ăsta. Acum am început. Da? Deci matcă tânără de anul ăsta este foarte nervoasă și supărată că o expunem. No, ea este foarte discret, așa și foarte. Tot trece pe partea altă. Tot trece de pe parte pe alta. Este aici, uitați-o. Iată. Degetul meu și arată, se întoarce. Acum am prins degetul. Așa, așa. Ia uitați-o. Este matcă de anul ăsta. În clipa asta, familia respectivă este rezolvată. Ducând 3 rame cu puiet și cu matca din anul acesta, va pleca cu toată furia în activitate. A trecut în partea altă? Nu mai știu unde este, nu m-am mai uitat. Haideți să luăm de acum rame. Acolo. Da, ea este, uneori stă pe loc. Da. Deci avem 3 rame, nucleul de 3 rame, nucleu format din primăvara asta, cu matca tânără, și fixez în felul următor. Pe rama asta aveam matca. Ei bine, matca o să o fixez între cele 2 rame. Care le-ați adus, da. Da, ca ea cu să... puiet. Exact, să află în cuibul ei. Să vadă că are activitate. Sigur că da, și să nu atragă atenția celor care, albinilor din familia asta. Până când mirosul ei va fi răspândit în tot stupul, am grijă ca acest lucru să-l fac. Da, mirosul ei și a celorlalte albine cu care vine. Și a celorlalte, dar uitați-vă... Că și alte care vin pot sigur că da, sigur ar trebui să intre în dispută, să se bată un pic, dar nu se bat deloc. Vă rog să vă observați câtă liniște este, cât de frumos sunt, nucleul este acceptat, pentru că am reușit să pun ramele cu miere. Mirosul ramelor cu miere și așa și toată povestea asta le-au creat lor o activitate. Sentimentul de îndestulare. Nu, fac o activitate, au ceva de treabă acum. Ei bine, se ocupă de curățat ramele respectiv și așa mai departe. Aici mai pun încă o ramă cu miere? Nu, decăpăcită, care a fost dat la centrifugă. Da. Exact cum au fost astea două, pun una aici. Da. Și am rezolvat treaba. Da. Cuibul ăsta își va vedea de treabă liniștit. Asta este o chestie nemaipomenit de interesantă și fără treaba asta la vagoane problema este destul de complicată. Da. Deci o strategie prin care la început, în momentul în care s-a descoperit familia în criză, fără matcă, s-au pus câte rame. 3 rame, un nucleu de 3 rame, cu matca deja în activitate. Deci matcă împerecheată, matcă nu... Da, dar nu, reiau discuția că întâi ați dat de lucru la albine, punând cele 3 rame sau câteva rame cu miere care ele să aibă de lucru și pe urmă ați adus cele 3 rame cu puiet și cu matca în lucru. Da. În felul ăsta, acceptarea a fost foarte sigură. Da, aici e important de subliniat. Da. Mulți folosesc o zeamă de ceapă, nu știu ce, chestii, tot felul de lucruri. Dar eu am găsit de cuvință că asta e una din lucruri, din variantele foarte bune. Că le-ați dat de lucru, da. Da, lucru și acum sunt ocupate. Da, și în momentul în care vă dați seama, deja s-au uniformizat. S-au uniformizat mirosul, da. 2, 4, 6, 8, 10, 11 și mai trebuie o ramă care o pun la margine, tot din aceea. Da. Opriți-o. Ca să pot umbla la nivelul 2 și la nivelul 3, am imaginat acest sistem cric foarte interesant, cu o piedică și ridic la orice poziție doresc eu. Ia uitați, cât de interesant mă duc și iarăși îl cobor, pun piedica. Fiecare își imaginează fel de variante. Asta mi s-a părut mie destul de interesant. Și acum, după ce l-am adus la poziția corectă, este împins stupul foarte simplu. Și am ajuns în locașul său, totul e perfect. Îl mutăm la următoarea familie și continuăm activitatea în felul acesta. Continuăm activitatea și urmărim o altă